Hello, everyone. Salutare tuturor! It's nice to see smiles. Mă bucur să vă văd zâmbind. If you kneel with me, we'll start in a prayer. Haideți să îngenunchem și să începem cu rugăciune. Dear Lord, Dragul nostru Părinte, thank you that we have been able to meet again. mulțumim că putem să ne întâlnim din nou. What a blessing the last few days have been. Ultimele zile au fost o binecuvântare. We miss each other. Ne este dor We unul de pray celălalt. again Ne rugăm din nou that people will see love in the messages. că oamenii să vadă dragoste în aceste mesaje In the truth that binds us all together și în adevărul care ne leagă împreună. as a people, as a church. Ca și oameni, ca și biserică. I pray you'll help us to understand Cer să ne ajut să înțelegem the external events as well as the internal tests. atât evenimentele externe cât și testele interne. We trust that you've never left us unprepared. Avem încredere că tu nu ne-ai lăsat niciodată nepregătiți For what we truly needed to understand. și ne vei ajuta să înțelegem ceea ce avem I pray nevoie. this in Jesus' name. Ne rugăm acestea în numele lui Isus. Amen. Amin. My good friends, keep me in line. Prietenii mei buni mă țin linie sau mă țin din scurt. So when I make a mistake, they tell me. Așa că atunci când fac o greșeală îmi spun, Sin begins păcatul începe on earth here. pe pământ aici, Sin ends on earth here. păcatul se termină pe pământ aici. Was a typo before. Era o greșeală de If you're tipare. taking notes and didn't pick up on my mistake, Dacă luați notițe și nu ați observat greșeala mea, it was Patriarchs and Prophets 37.1, not 38.1. era Patriarhi și Profeți, pagina 37, paragraful 1, nu 38, paragraful 1. Thank you to those keeping an eye on me. Mulțumesc acelora care au You might want to correct, but the Au whole fost atenți. passage is helpful. Poate că vreți să corectați, dar tot pasajul este de folos. Just continue reading. Go to 40.1. Dacă continuăm să citim, mergem la 40.1. The test of what occurred in heaven and Eden is laid out clearly. Testul a ceea ce s-a întâmplat în cer și în Eden este prezentat cu Satan claritate. denounced the faithful angels as deluded slaves. Satan a denunțat îngerii credincioși ca niște sclavi înșelați, de The iluzionați. preference shown to Christ Preferința pe care o dădeau lui Hristos, he calls an injustice. el o numește, Is it possible to spotlight my video? nedreptate. Just wait for that. He says he will no longer submit to the Care- invasion of his rights, his freedoms.
care spune că nu se va mai supune la invazia drepturilor și libertăților lui and the invasion of the freedoms of the angels. și invazia drepturilor îngerilor. He promised those who would follow him A promis acelora care îl urmează a new and better government under which all would enjoy freedom. un guvern nou și mai bun în care toți să poată să se bucure de He libertate. hoped he would win all the angels, El spera să câștige toți îngerii, that everyone would just accept and follow him, că toți pur și simplu să accepte și să-l urmeze, that God would bow to the pressure că Dumnezeu se va supune presiunii and make him equal with God. și să-l facă pe el egal cu Dumnezeu. So his definition of equality Și deci definiția lui a egalității is no government este fără niciun guvern, over him. niciun guvern deasupra lui. And he says if he was in the small government, Și spunea că dacă el era într-un guvern mai mic, this foot on people's liberties would end. această asuprire a libertăților oamenilor s-ar sfârși. We have been digging out for some years the test of the Sunday law. Am tot căutat în ultimii ani și am studiat testul legii I hope you duminicale. can see now why we say that we walk in the light of the midnight cry. Sper că puteți să vedeți acum de ce vorbim că mergem în lumina strigătorii de la miezul nopții, All the way to the second advent. până la cea de-a doua venire. It's two streams of information Sunt două surse de informații that shows us two sides, two ethos in the United States. Sunt două etosuri în Statele Unite. Both of them accept to some degree the principles of what makes America great. Ambele acceptă într-un anumit mod principiul a ceea ce face America But măreață, only one makes it glorious. dar doar una o face glorioasă. It's not enough to believe in freedom and equality Nu e de ajuns să crezi în libertate și egalitate if when they collide, you choose freedom. dacă atunci când se izbesc una de cealaltă alegi libertate. Understanding these two sides, two streams, Înțelegerea acestor două helps us surse understand the test that the United States faces as an institution. ne ajută să înțelegem testul pe care Statele Unite o are ca și instituție. Therefore, we know how it is shipwrecked as an institution, De aceea știm cum este the principle upon which the whole world is tested, principiul asupra căruia întreaga lume este testată, which to return to a new Eden care este a se întoarce la un nou Eden, means that all of this is the same sin, the same two streams encountered in heaven, înseamnă că toate acestea sunt același păcat, aceleași două surse care sunt întâlnite și în ceruri and in the garden. și în grădină. They had the same decision to make that we have. Ei aveau aceeași decizie de făcut pe care am avut-o și noi. And God gives free will. Iar Dumnezeu dă liber arbitru. But with that free will, Dar cu acest liber arbitru, God says, Dumnezeu spune, you can exercise your free will, poți să-ți exerciți liberul arbitru, but not in the home I made for you. dar nu în
casa pe care am făcut-o pentru tine. Not in Eden. Nu în Eden. You can go to a different kingdom, Poți merge la o împărăție diferită, build your own home. să-ți construiești propria casă. So free will comes with consequences. Deci liberul arbitru vine cu niște consecințe. Since November of 2019, Din noiembrie 2019, every single country in the world fiecare țară din lume has had to deal with these issues of equality and freedom. a trebuit a avut de-a face cu această problemă de egalitate și libertate. Number one, Numărul 1, there are people who say sunt oameni care spun COVID exists, COVID există, it's terrible, este oribil, we trust the advice of the medical system, avem încredere în sfatul sistemului medical, but the government needs to back off. dar guvernul trebuie să facă un pas înapoi. There are other people who say Sunt alți oameni care spun there is no COVID, it's just the flu. nu e niciun COVID, e doar o răceală. It's all a hoax. Este o înșelătorie. Totul este o înșelătorie. Then there are others who say Apoi mai sunt și alții care spun COVID exists. COVID există, It would be good to weed out the weak people. este bun pentru e bun pentru a îndepărta Find all of that encompassed in right-wing thinking. oamenii slabi. Toate acestea sunt And the fight. cuprinse în gândirea de dreapta. When the government says, Și când guvernul spune, if you want to make a decision that hurts not just you, dacă vrei să iei o decizie care te rănește nu doar pe tine, but everyone else, dar pe oricine altcineva, you have free will. ai liber arbitru. But don't show up to work tomorrow. Dar nu veni la muncă mâine. It's the same test. Este același test. Same test as Eden. Același test ca și Eden. You can exercise your free will, Îți poți exercita liberul arbitru, but not here, dar nu aici. where we can see the damage you'll cause. Unde putem vedea răutatea pe care The o entire exercită. world has been arguing about this conflicting ethos. Întreaga lume s-a tot certat și s-a argumentat despre acest etos conflictual. So the test is still gender. Deci testul este încă despre gen, But the context of that test, însă contextul acelui test, what encompasses it, ce cuprinde, is freedom este libertate versus equality. versus egalitate. I want to move on from the internal information war to the external. Vreau să mă mut de la războiul informațional intern la războiul informațional extern. We're not going to cover every point of 2021 today. Nu vom acoperi fiecare punct din 2021 astăzi. We need to understand the progression that occurred towards the Sunday law in 2021. Trebuie să înțelegem progresia care a avut loc în legea duminicală în 2021. We need to understand Panium, this conflict between Russia and the United States. Trebuie să înțelegem Panium, acest conflict între Rusia și Statele Unite. We need to understand Syria because that was part of the prediction. Trebuie să înțelegem Siria, pentru că aceasta a fost o parte din prezicere. Without
spending much time justifying it. fără să petrecem mult timp să justificăm acest lucru, Mostly because of priorities. mai ales din pricina priorităților. Hitler had his Mussolini. Hitler l-a avut pe Mussolini, Putin has his Xi. uh, Putin îl are We pe... need to understand China. Trebuie să înțelegem China. And there are other significant occurrences in 2021. Și mai sunt și alte evenimente semnificative în 2021. But I'm only going to take a part of it today and we'll continue it next time. Dar vom petrece doar o parte din timp I aici want și to talk about continua data Ukraine, viitoare. Vreau să vorbesc despre Ucraina, that always finds itself at the heart of this tension between East and West. care se găsește la miezul acestui conflict între Est și Vest. I'm not going to go into massive amounts of detail Nu voi intra în detalii foarte mult, or I don't want to give information overload. sau nu vreau să dau prea multe informații, But I think by just tracing a couple of things, dar cred că doar prin a urmări câteva lucruri, it might help the current conflict make a little more sense. s-ar putea ca conflictul curent să aibă puțin mai mult sens. So we'll keep it simple. Așa că vom păstra simplu. If you remember the Battle of Beneventum Dacă vă amintiți de bătălia de la Beneventum between Pyrrhus and Rome, între Pirus și Roma, Beneventum, that was fought care a fost dusă în... Which side started poking first? Sau ce parte a început conflictul? Sorry, one of my sources decided to act up. One side pokes first. O parte începe conflictul. Which side poked first? Ce parte începe conflictul? Rome or Pyrrhus? Roma sau Pirus? It's actually Rome. Roma. Pyrrhus was angry. Pirus era furios. We need to keep that in mind as we talk today. Trebuie să ținem asta în minte pe măsură ce vorbim astăzi. In 1991, În 1991, it votes for independence. votează pentru independență. In 1996, În it 1996, ratifies its constitution. își ratifică Constituția. And that was the beginning of a modern independent Ukraine. Și asta a fost începutul unei Ucraine moderne, independente. So this line down the bottom Această linie jos is Ukraine. este Ucraina. Just a couple of brief points. Câteva puncte. Ukraine 1989 to 2021. Ucraina din 1999 în 2021. This line up the top Această linie de sus is only 2021. este doar 2021. So we're going to trace some of the bigger history here, just a few points. Deci vreau să urmărim istoria mai mare de aici, câteva puncte. And then we want to put some events for last year. Iar apoi vreau să punem câteva evenimente pentru anul trecut. So as the Soviet Union falls, Așadar, pe măsură ce Uniunea Sovietică cade,
We know what happens inside Russia. Știm ce se întâmplă în Rusia. A few businessmen buy up so much of the country's wealth Câțiva oameni de afaceri cumpără atât de mult din averea țării, we call them oligarchs. îi numim oligari. But the same thing was happening in other countries that had split from the Soviet Union. Însă același lucru se întâmpla și în alte țări care s-au îndepărtat, s-au despărțit de Uniunea Sovietică. First quote. Primul citat. Ukraine's oligarchs are a small group of super rich businessmen who dominate the country's economic and political life. Most got rich in the 1990s by buying state assets cheaply as they were privatized. Overnight, the men became owners of lucrative monopolies. Oligarhii din Ucraina sunt un mic grup de oameni de afaceri super bogați care domină viața economică și politică a țării. Cei mai mulți s-au îmbogățit în anii 90, cumpărând la prețuri mici active de stat, pe măsură ce acestea erau privatizate. Peste noapte, bărbații au devenit proprietari unor monopoluri profitabile. So same as Russia. The same thing that happened in Russia. Același lucru care s-a întâmplat în Rusia. The oligarchs' well-funded tentacles now reach deep into Ukrainian society. Many have their own political parties and supportive television stations. Some also have judges and senior civil servants ready to do their bidding if the need arises. Tentacolele bine finanțate ale oligarhilor se întind acum adânc în societatea ucraineană. Mulți dintre ei au propriile partide politice și posturi de televiziune care îi susțin. Unii au, de asemenea, judecători și funcționari publici de rang înalt, gata să le execute ordinele dacă e nevoie. Bernie Sanders recently said, Bernie Sanders a spus recent, US has oligarchs just the same as Russia has oligarchs. Statele Unite are oligari, la fel cum Rusia are oligari. Rich men with too much influence. Oameni bogați cu prea multă influență. It's fair to make a comparison. Este drept să faci o comparație. But it's dangerous to not also make a contrast. Dar este periculos să nici nu faci un contrast. There is a difference between the corruption and the power oligarchs wield in Russia and Ukraine. Există o diferență între corupția și puterea pe care oligarhii o au în Rusia și Ucraina And in the United States. și din Statele Unite. He compared, El a comparat, if the left doesn't become comfortable contrasting, it makes mistakes. el a spus că dacă stânga nu devine confortabilă cu a face acest contrast, va face greșeli. They have their own political parties, own television stations. Au propriile lor partide politice, propriile stații de televiziune. Paragraph 3. Nowhere in emerging Europe, where countries have adopted the westernizing approach, are oligarchs as dominant as in Ukraine. Nicăieri în Europa emergentă, unde țările au adoptat abordarea occidentalizată, oligarhii nu sunt la fel de dominanți ca în Ucraina. Sure, you have a few, but they do not absolutely dominate the economy as in Ukraine. Sigur, aveți câțiva, dar ei nu domină absolut economia ca în Ucraina. So no country in Eastern Europe that has leaned west Nicio țară din Europa din Occident care has the level of corruption through oligarchs as Ukraine. Nu are acest nivel de corupție prin oligarhi ca Ucraina. And this is part of what has torn the country apart over the last 30 years. Și asta este o parte din ceea ce a
rupt țara în două în ultimii 30 de ani. There's a lot that happens here. Sunt foarte multe lucruri care se întâmplă aici. Gonna skip to 2010. Vom sări în 2010. I'll mark 2014, Vom marca 2014, 2019, 2019, 2021. 2021. I just want us to remember 3 names. Vreau să ținem minte 3 nume. 2010 to 2014, Din 2010 până în the 2014, country was led by Viktor Yanukovych. țara a fost condusă de Viktor Yanukovych. He is a Ukrainian oligarch. El este un oligarh ucrainian. For time, we won't discuss the extent of his corruption, Pentru acest timp nu vom discuta cât de extinsă este corupția lui, but whatever you're thinking, it's worse. dar oricât de mult vă gândiți, este mai rău decât atât. From the top of the government, he ran the country like the mob. Din vârful guvernului, el conducea țara ca mafia, ca un mafiot. If you don't know the extent of his corruption and cronyism, Dacă nu știți extinderea corupției and you lui want an interesting read, și vreți go and look up his wealth and how go and look up his entire family. și vreți să vedeți cum a crescut el sau să citiți mai mult, citiți despre averea familiei lui. His net worth was valued about $12 billion. Averea lui era evaluată cam la 12 miliarde de dolari. He was one of the leading oligarchs. El era unul dintre cei mai mari oligarhi. The people were tired of it. Oamenii se săturase de aceasta. And when building upon his own corruption, și atunci când when he starts choosing his alliance with Russia over the West, când el începe să își aleagă alianța cu Rusia împotriva vestului, it leads to revolution. Aceasta duce la revoluție. They rise up, the people rise up, and he's thrown out. Oamenii se ridică împotriva lui și el este îndepărtat. That was the 2014 Ukrainian Revolution. Aceasta a fost Revoluția ucraineană din 2014. From 2014 to 2019, din 2014 până în 2019, a president is elected who leans towards the West. Se alege un președinte care ne duce către vest. We all know how Putin got involved in all of this in 2014. Știm cum Putin s-a implicat în asta în 2014. Poroshenko was elected as head of a pro-Western government after the 2014 popular protests ousted Russia-backed former president Yanukovych. Poroshenko a fost ales în fruntea unui guvern pro-occidental după ce protestele populare din 2014 l-au înlăturat pe fostul președinte Viktor Yanukovych, susținut de Rusia. Poroshenko did a lot of good. Poroshenko a făcut mult bine. Some of the major things were done just before the 2019 election, though. Unul dintre lucrurile majore sau majoritatea lucrurilor majore pe care le-a făcut au fost înainte de alegerile din 2019. January of 2019. În ianuarie 2019,
He leads the split between the Russian Orthodox Church and the Ukrainian Orthodox Church. El duce la despărțirea Bisericii Ortodoxe Ruse de cea ucraineană. We have spoken before about how Putin uses the Orthodox Church Am vorbit înainte despre modul în care Putin folosește Biserica Ortodoxă as a political weapon. ca o armă politică. The Ukrainian church had come under submitted to the Russian for 350 years. Biserica ucraineană s-a supus rușilor pentru 350 de ani. Now they split from the Russian and proclaim their own independence. Acum ei s-au despărțit de ruși și au proclamat propria independență. Quoting from the BBC. Citând de la BBC, the move has provoked a furious response in Russia, where the church has broken off links, deepening a split in the worldwide Orthodox Church. unde mișcarea a provocat un răspuns furios în Rusia, unde biserica a rupt legăturile, adâncind o divizare în Biserica Ortodoxă Mondială. Ukraine's churches have for centuries been under the authority of the leaders of the Russian Orthodox Church in Moscow. The Moscow branch of the Ukrainian Church has denied accusations that it acts as a tool of the Kremlin and says it has tried to bring about peace in eastern Ukraine. Bisericile din Ucraina au fost timp de secole sub autoritatea liderilor Bisericii Ortodoxe Ruse din Moscova. Ramura moscovită a Bisericii Ucrainene a negat acuzațiile potrivit cărora acționează ca o unealtă a Kremlinului și afirmă că a încercat să aducă pacea în estul Ucrainei. The next month, he amends the Ukrainian constitution. În următoarea lună, el amendează Constituția ucraineană. Ukraine on Thursday adopted a historic change to its constitution, spelling out the ex-Soviet country's aspirations to join the European Union and NATO 2 months before a crucial presidential vote. Ukrainian President Poroshenko, who initiated the bill and is running for re-election on March 31, called the passing of the legislation a momentous decision. It's a historic day, he added. Ucraina a adoptat joi modificări istorice ale Constituției sale, precizând aspirațiile fostei țări sovietice de a adera la UE și NATO cu 2 luni înainte de un vot prezidențial crucial. Președintele ucrainean Petro Poroshenko, care a inițiat proiectul de lege și care candidează pentru o realegere pe 31 martie, a calificat adoptarea legislației drept o decizie capitală. Este o zi istorică astăzi, a adăugat el. So he does a lot of good things. Deci el face foarte multe lucruri bune. He is pro-Western. Este pro-occidental. But the people have a problem. Dar oamenii au o problemă. Within Ukraine, there's still problems. În Ucraina încă sunt probleme. Poroshenko is an oligarch. Poroshenko este un oligarh. Now, he's not anywhere to the extent of Yanukovych. El nu este atât de mult ca și Ianucovici. He only has about $1 billion. El are cam un miliard de dolari. But he's still an oligarch and he's still corrupt. Deci el este încă totuși un oligarh și încă este corupt. And the people were tired of it. Și oamenii se săturaseră de asta. In 2019, through a vote, În 2019, prin vot, was also a type of revolution. a fost tot un fel de revoluție. On April 21st, 2019, television star Zelensky crushed incumbent President Petro Poroshenko in the second round of Ukraine's presidential elections. Even though Zelensky has never held elected office, voters were so tired of corruption and economic stagnation that they were willing to take a risk.
La 21 aprilie 2019, vedeta de televiziune Volodymyr Zelensky l-a zdrobit pe președintele în exercițiu Petro Poroșenko în al doilea tur al alegerilor prezidențiale din Ucraina. Chiar dacă Zelensky nu a deținut niciodată o funcție aleasă, alegătorii erau atât de obosiți de corupție și de stagnare economică încât au fost dispuși să-și asume un risc. The people know there's corruption in their country. Oamenii știu că există corupție în țară. When Russia invaded, Atunci când one elderly Rusia lady was interviewed a invadat, a fost intervievată o bătrânică just on the streets, pe stradă and she said, "We want the corrupt government we elected." și ea spune, noi vrem guvernul corupt pe care l-am ales. Not the corrupt government Putin wants to give us. Nu guvernul corupt pe care Putin vrea să ne-l dea. We're capable of electing our own corrupt government. Suntem capabili să ne alegem propriul guvern corupt. As Poroshenko belatedly admitted in the closing days of the election campaign, his main failure had been to appoint too many political cronies to key positions of state administration. He had failed to transform governance from a personalized patron-client basis to a modern, legal, rational and accountable one, which citizens demanded after the revolution of dignity in 2014. Așa cum Poroșenko a recunoscut cu întârziere în ultimele zile ale campaniei electorale, principalul său eșec a fost acela de a numi prea mulți acoliți politici în poziții cheie ale administrației de stat. El nu reușise să transforme guvernarea de la o bază patron-client personalizată la una modernă, legal, rațională și responsabilă pe care cetățenii au cerut-o după Revoluția Demnității din 2014. Like Trump, Zelensky didn't have any experience in government. Ca și Trump, Zelensky nu avea nicio experiență în a guverna. But he ran on one platform, one promise. Dar el a condus pe o singură I'll do platformă. what you wanted done in 2014. Eu voi face ceea ce voi ați vrut să faceți în 2014. I'll cut down the power of the oligarchs Voi tăia puterea oligarhilor and reduce corruption in Ukraine. și voi reduce corupția în Ucraina. Zelensky ran an unusual campaign. He made few programmatic promises beyond a general pro-Western course, but cast himself as a person who would clean up corruption. Zelensky a desfășurat o campanie neobișnuită. El a făcut puține promisiuni programatice dincolo de un curs general pro-occidental, dar s-a prezentat ca o persoană care va curăța corupția. This article shows his similarities with Trump, but also some differences. Acest articol arată similaritățile lui Zelensky cu Trump, Poroshenko loses badly. dar și niște diferențe. Poroșenko pierde destul Zelensky de is rău elected. și Zelensky este ales. Now, if you have hopefully followed the Pandora Papers, Dacă ați urmărit articolele Pandora, Zelensky has his own little private arrangement with private offshore banking. și Zelensky are aranjamentul lui privat cu companii de peste țări, nu cu bănci de peste hotar, But I'll be careful what I say about everyone's hero. dar o să am grijă ce spun despre eroul tuturor. Biden became president and realized what he promised was not that easy. Biden? Cred că Zelensky se referă. Sau Biden. Obama, even more so. Nu.
Biden a devenit președinte și a realizat că ceea ce a promis nu era atât de So in ușor. fulfilling that promise, Zelensky got very little done between 2019 and 2021. Și Obama la fel. Așa că și Zelensky a reușit să facă foarte puțin între 2019 și 2021 să își îndeplinească această promisiune. Can have a little sympathy. Poți să ai puțină simpatie. 3 months into his presidency, he has a call with Donald Trump. La 3 luni după ce a fost ales, el are un apel cu Donald Trump. He has 3 months of political experience. Are 3 luni de experiență politică. Donald Trump is hanging him over the coals. Și Donald Trump And if he gives Trump what Trump wants, îl ține atârnat prin telefoane și dacă el îi dă lui Trump ceea ce vrea, investigates Biden's son, să investigheze pe băiatul lui Putin, he knows that next year băiatul lui Biden Biden. could get elected m-am zăpăcit, and hold a grudge. So without getting sidetracked into the American politics of late 2019, fără să ne deviem la politica americană din 2019, Zelensky had a lot to navigate. Zelensky a avut multe lucruri prin care să navigheze. He got very little of his promise done between 19 and 2021. A reușit foarte puțin să îndeplinească între 2019 și 2021. That all changed in 2021 with the new US administration. Toate acestea s-au schimbat în 2021 cu noua administrație a Statelor Unite. And it was the Biden administration that put pressure on Zelensky. Și administrația Biden a pus presiune pe Zelensky. They want Ukraine in the West, in the Western fold. Ei vor Ucraina în Occident. But they say you have to deal with your oligarchs and corruption. Dar spun, trebuie să te ocupi de problema oligarhilor și a corupției. Financial Times. Zelensky has come under pressure from the Biden administration to clamp down on Ukraine's oligarchs and step up the fight against corruption. Un articol din Financial Times spune că Zelensky a fost supus presiunilor din partea administrației Biden pentru a lua măsuri drastice împotriva oligarhilor ucrainieni și pentru a intensifica lupta împotriva corupției. And he begins that in earnest in February of 2021. Și el începe asta în februarie 2021. He goes after a few. Merge, sau să zicem, după câțiva oligarhi. One of them is the former President Poroshenko. Unul dintre ei este fostul președinte Poroshenko, who has now been charged with treason. care este acuzat de trădare. Some of these oligarchs are, as you would expect, claiming all of this is politically motivated. Așa cum vă așteptați, mulți dintre acești oligarhi spun că toate acestea sunt motivate politic. But there's one key oligarch we need to know about that he's gone after. Dar există un oligarh cheie despre care trebuie să știm, care a fost acuzat de Zelensky. Victor Medvedchuk. Victor Medvedchuk. The 66-year-old heads the political council of the pro-Russian party opposition Platform for Life. În vârstă de 66 de ani, acesta conduce Consiliul Politic al Partidului Pro-Rus, Platforma de Opoziție pentru Viață.
So again, some of the oligarchs have their own political parties. Așa cum am spus, unii dintre oligarhi au propriile lor partide politice. Medvedchuk's political party is the largest opposition group in their parliament. Partidul politic al lui Medvedchuk este cel mai mare grup de opoziție din Parlament, holding 44 of the 450 seats. care ține 44 din cele 450 de So locuri. Medvedchuk has his own political party, the largest opposition in parliament. Deci Medvedchuk are propriul lui partid politic, cel mai mare partid de opoziție din Parlament. He also has 3 television channels in Ukraine under his control. Și de asemenea are 3 canale de televiziune sub controlul său în Ucraina. And Medvedchuk is the voice of Vladimir Putin in Ukraine. Și Medvedchuk este The two are so close. vocea lui Vladimir Putin Putin în is Ucraina. godfather to Medvedchuk's daughter. Cei doi sunt atât de apropiați încât Putin este nașul fiicei lui Medvedchuk. In February, Zelensky starts to go after Medvedchuk. În februarie, Zelensky începe să merge împotriva lui Medvedchuk. Therefore, also his political parties and his television stations. Împotriva partidelor lui politice și împotriva stațiilor de televiziune. They shut down the television channels. Au închis canale de televiziune. Freeze Medvedchuk's assets. Au înghețat activele lui Medvedchuk. And place sanctions on him. Și au pus sancțiuni asupra lui. These 3 television channels Aceste 3 canale de televiziune are the ones that broadcast the Russian narrative inside Ukraine. sunt cele care prezintă propaganda rusească în Ucraina. So why had Poroshenko and others tolerated Medvedchuk's behavior? De ce Poroshenko și alții au tolerat comportamentul lui Medvedchuk? Quoting from the BBC, Citând din BBC, quote 12, you don't need to translate that, but number 12. For years, Mr. Medvedchuk, leader of pro-Russian Party for Life, has been tolerated in Ukrainian political circles because he was seen as an important channel of communication with the Kremlin. With Mr. Zelensky making little progress in attempting to negotiate with Russia an end to the war in the East, it's clear that that calculus has changed. timp de ani de zile, domnul Medvedchuk, liderul partidului pro-rus For Life, a fost tolerat în cercurile politice ucrainene deoarece era considerat un important canal de comunicare cu Kremlinul. Având în vedere că domnul Zelensky a făcut puține progrese în încercarea de a negocia cu Rusia un sfârșit al războiului din Est, este clar că calculul s-a schimbat. So his channels, his political party had been tolerated for so long El, canalul lui și partidele lui politice au fost tolerate atât de mult timp because they wanted a way to communicate with Putin. pentru că își doreau un mod de a comunica cu Putin. Don't know if you remember, I think it's the Minsk agreements of 2014. Nu știu dacă vă amintiți despre acordurile de la Minsk în 2014. That was done to an extent with Medvedchuk. Acestea au fost făcute prin Medvedchuk. So we all know about the troop build-up in October of 2021. Știți cu toții despre
adunarea de trupe din octombrie 2021, but it actually began in March. dar de fapt a început în martie. In March, quoting, this is from the Wikipedia page, Aici este pe pagina de Wikipedia, în martie, called The Prelude to the 2022 Russian Invasion of Ukraine. numit Preludiul invaziei din Ucraina din 2022. In March and April 2021, Russian President Vladimir Putin ordered the Russian military to begin massing thousands of personnel and equipment near its border with Ukraine and Crimea, representing the largest mobilization since the annexation of Crimea in 2014. This precipitated an international crisis due to concerns over a potential invasion. Satellite imagery showed movements of armor, missiles, and heavy weaponry. We'll stop there. În martie și aprilie 2021, președintele rus Vladimir Putin a ordonat armatei ruse să înceapă să adune mii de oameni și echipamente în apropierea graniței sale cu Ucraina și Crimea, prezentând cea mai mare mobilizare de la anexarea Crimeei în 2014. Acest lucru a precipitat o criză internațională din cauza îngrijorărilor legate de o potențială invazie. Imaginile de satelit au arătat mișcări de blindate, rachete și armament greu. So he's going to partially withdraw in June, El se va retrage parțial în iunie and in October he has everything in place. They're going to flood back. În octombrie el are totul pus la punct și vor And only then is a proper degree of attention going to be given to the crisis. reintra și apoi este dată o atenție așa cum trebuie acestei crize. But it began in March. Dar a început în martie. And it's widely considered to be directly connected to Zelensky's actions in February. Și este considerat ca fiind conectată direct cu acțiunea lui Zelensky din februarie. This doesn't intimidate Zelensky. Aceasta nu-l intimidează pe Zelensky, He only doubles down. el din contră este și mai dur And in May, și în mai Zelensky escalates it. Zelensky escaladează, sau mă rog, Undeterred, Ukrainian prosecutors in May seek Medvedchuk's arrest on charges of treason. Fără să se descurajeze, procurorii ucraineni au cerut săptămâna în mai cer arestarea lui Medvedchuk sub acuzație de trădare. On Friday, Putin hit back, saying Moscow would respond promptly and properly, bearing in mind all the threats posed to us. Vineri, Putin a ripostat spunând că Moscova va răspunde prompt și corespunzător, ținând cont de toate amenințările care ne sunt adresate. So you would need to go to Elder Parminder's presentations Deci ar trebui să mergeți la prezentările lui Elder Parminder to understand how Zelensky's cleanup of disinformation in Ukraine cum curățarea propagandei pe care o face Zelensky în Ucraina is being interpreted inside Russia. este interpretată în Rusia. Ukraine, Putin added, is being turned slowly but surely into some antipode of Russia, some anti-Russia. Ucraina, a adăugat Putin, este transformată încet, dar sigur într-un antipod al Rusiei, un anti-Rusia. Putin's rhetoric now is only going to escalate as he brings in World War II.
Retorica lui Putin va escalada și mai mult pe măsură ce where the anti-Russia was Nazi Germany. a început să aducă ideea despre al doilea război mondial, în care anti-Rusia era Germania Coming back to nazistă. Medvedchuk. Întorcându-ne la Medvedchuk. Medvedchuk has been regarded by Ukraine's pro-Western leadership as the voice of the Kremlin, relaying its views through TV channels owned by an associate and via his leadership of opposition Platform for Life. Nu știu de So unde ai that's citit. 14, second paragraph. Ok. Mai recent, el a fost considerat de către conducerea pro-occidentală a Ucrainei ca fiind vocea Kremlinului, Medvedchuk, transmițând opiniile acestuia prin intermediul canalelor de televiziune deținute de un asociat și prin intermediul conducerii platformei opoziției Pentru Viață, cel mai mare partid pro-rus de opoziție din Ucraina, care se opune viitoare integrări a NATO, The largest of Ukraine's pro-Russian opposition parties, which opposes the country's future integration into NATO and the EU. Quoting an advisor to Zelensky. Citând un consilier al lui Zelensky, Medvedchuk is not only an oligarch, but he's also the primary agent of influence for the Kremlin in Ukraine for decades. Medvedchuk nu este doar un oligarh, ci și principalul agent de influență al Kremlinului în Ucraina de zeci de ani. They describe this crackdown as a pressing part of a broader effort to break oligarch capture of the country's politics and economy. Explicând că represiunea este o parte presantă a unui efort mai amplu de a rupe captura oligarhică a politicii și economiei țării. Quoting, "This makes him very dangerous for Ukraine's national security." Acest lucru îl face foarte periculos pentru securitatea națională a Ucrainei. The head of the Ukraine Forum at Chatham House in London says, Șeful Forumului pentru Ucraina de la Chatham House din Londra spune: I'll just begin, sorry, continue. I'll just begin that quote. He is Putin's asset inside Ukraine, said the head of the Ukraine Forum at Chatham House in London. He is like a magnet for all pro-Russian groups, for pro-Russian sentiment. Este ca un activ al lui Putin în interiorul Rusiei, este ca un magnet pentru toate grupurile pro-rusești, pentru sentimentele pro-rusești. Before they were taken off air, the TV stations under his control had for years aired narratives almost the same as Russian state TV channels. Înainte de a fi scoase din emisiile, posturile de televiziune aflate sub controlul său au difuzat ani de zile narațiuni aproape identice cu cele ale posturilor de televiziune de stat rusești. Putin is presented as a hero. Russia is a friendly nation with which we need to have friendly ties. Our enemy is the West. Ukrainians are fascists, and this is not a real nation after all. Putin este prezentat ca un erou, Rusia este o națiune prietenoasă cu care trebuie să avem legături de prietenie. Inamicul nostru este Occidentul, ucrainienii sunt fasciști și aceasta nu este o națiune reală până la urmă. Zelensky's administration and independent experts have pointed to evidence that the Kremlin in effect finances the broadcasting and political activities of Medvedchuk and his associates by granting them lucrative energy business interests inside Russia. Administrația lui Zelensky și experți independenți au indicat dovezi că Kremlinul a finanțat de fapt activitățile de radiodifuziune și politice ale lui Medvedchuk și ale asociațiilor săi, acordându-le
interese de afaceri profitabile în domeniul energiei în Rusia, says Hannah Hopko. spune Hanna Hopko. Zelensky's fight against Medvedchuk is a fight against Putin. Lupta lui Zelensky împotriva lui Medvedchuk este o luptă împotriva lui Putin. So you can understand why in February Deci puteți să înțelegeți de ce în februarie who pokes first? cine este primul care începe conflictul. In May, even considering the troop build-up, În mai, chiar luând în considerare adunarea de trupe a rușilor, Zelensky continues to push back against Medvedchuk. Zelensky continuă să împingă înapoi împotriva lui Medvedchuk. So in June, there's a partial withdrawal of the troops. În iunie este o retragere parțială a trupelor, But this doesn't mean that Putin is rethinking. dar asta nu înseamnă că Putin regândește situația. In July, Putin releases his essay. În iulie, Putin își publică eseul On the historical unity of Russians and Ukrainians. asupra unității istorice a Rusiei și Ucrainei. He makes it mandatory reading for their armed forces. O face o citire obligatorie pentru armată. He argues that they're all one people after all. El argumentează că sunt un singur popor, Denies the existence of Ukraine as an independent nation. neagă existența Ucrainei ca o națiune independentă. He says, midway through paragraph 2, the formation of an ethnically pure Ukrainian state aggressive towards Russia is compared to a weapon of mass destruction against Russia. Spune că Putin compară formarea unui stat ucrainean pur din punct de vedere etnic agresiv față de Rusia cu o utilizare a armelor de distrugere în masă împotriva rușilor. So these actions to clean up Russian influence inside Ukraine Aceste acțiuni pentru a curăța influența rusească în Ucraina because they're all one people, pentru că sunt un singur popor, he describes as an ethnic cleansing. el o descrie ca o curățire etnică. And then describes the country. The country itself then becomes a weapon of mass destruction. Iar apoi țara în sine devine o armă de distrugere în masă. He questions the legitimacy of Ukraine's contemporary borders. El pune la îndoială legitimitatea granițelor contemporane ale Ucrainei. He rewrites a lot of history. Rescrie foarte multă istorie. Last paragraph. Putin places blame for the current crisis on foreign plots and anti-Russian conspiracies. According to Putin, the decisions of the Ukrainian government are driven by a Western plot against Russia. Putin pune vina pentru criza actuală pe comploturile străine și pe conspirațiile antirusești.
Potrivit lui Putin, deciziile guvernului ucrainean sunt determinate de un complot occidental împotriva Rusiei. And for our non-Russian minds, there is some truth to that. Și pentru mințile noastre non-ruse există un adevăr, sămânță de adevăr aici. Biden was saying, clean up the mess. Biden îi spunea, curăță problema, rezolvă problema. You just change a few words and that's a Western plot against Medvedchuk, a Western plot against Russia. Poți să schimbi câteva cuvinte și cuvintele acestea pot deveni un complot occidental împotriva lui Medvedchuk. It's considered that around here, Este considerat că cam în această perioadă de timp, the first phase of the crisis ends. prima fază a crizei se sfârșește. I just wanted us to see those beginning steps that led to October and then the invasion. Vreau să vedem acești pași de început care au dus la octombrie și apoi la invazie. I know that none of this is happening in a vacuum. Știu că toate acestea nu vin din senin. Putin's had an issue with Ukraine for decades. Putin a avut o problemă cu Ucraina de zeci de ani. Russia was cautious but happy when Zelensky was elected. Rusia era, să zicem, fericită atunci când a fost ales Zelensky. They hoped that he might be their Trump. Ei sperau ca el să fie Trumpul lor. In Ukraine, În Ucraina. inexperienced, Fără experiență, able to be threatened, manipulated. să poată fi manipulat, And amenințat. when Zelensky didn't do much from 2019 to 2021, that was okay. Și când Zelensky nu a făcut foarte mult din 2019 până în 2021, asta a fost ok. But the original catalyst was not Pyrrhus, it was Rome. Dar catalizatorul original nu a fost Pirus, ci Roma. I hope these early events can help illustrate that for us. Sper că aceste evenimente timpurii să poată să ilustreze acest lucru pentru noi. And even before we get to October, it's centering on information. Și chiar și până când ajungem în octombrie, totul se centrează pe informații. Influence and Russian disinformation channeling into Ukraine Influență și dezinformare rusească care sunt direcționate în Ucraina, that Zelensky was in the process of plugging up. pe care Zelensky era în procesul de a o îndepărta. And Putin saw this as a significant enough of a threat that he has to respond. Și Putin a văzut asta ca o amenințare destul de semnificativă încât el trebuie să răspundă, Regardless of the consequences. indiferent de consecințe. This is as far as I wanted to go in tracing last year and the development of the conflict. Asta este cât de departe am vrut să merg în a urmări ceea ce s-a întâmplat în anul trecut în dezvoltarea But I want to conflictului. make a couple of small points before we close. Dar vreau să mai evidențiez câteva puncte înainte să închid. Many leaders within, particularly the West, made a major mistake when it came to Putin. Mulți lideri, în mod deosebit în vest, au făcut o greșeală majoră atunci când a venit vorba de Putin. Obama as much as all of them. Obama, la fel ca toți ceilalți. He humiliated Putin El l-a umilit pe Putin
when he said Russia is a regional power când a spus că Rusia este o putere regională that is threatening some of its immediate neighbors, care amenință câțiva din not vecinii out of imediați. strength but out of weakness. Nu din putere, ci din slăbiciune. They underestimated Russia. Ei au subestimat Rusia. And even through the first half of last year, Și chiar și la prima jumătate a anului trecut, you kind of struggle to see a conflict between the United States and Russia. era foarte greu să vadă un conflict între Statele Unite și Rusia. Because through Biden's first 8 months as president, Pentru că în primele 8 luni ale președinției lui Biden, he continued the thought that China's the threat. el a continuat ideea că China este amenințarea, de fapt. And Biden was trying to get closer to Russia Și Biden încerca să se apropie mai mult de Rusia, so that he could try and get some air, some space between Russia and China. ca să poată să obțină niște spațiu între Rusia și China. He still chose to chase China rather than Russia. El tot a ales să fie mai mult împotriva Chinei decât împotriva Rusiei. Quote 20. Citatul 20. Successive US administrations took the eye off the ball when it came to Putin, when it came to Russia, and they misjudged him. They didn't take the threat that he posed seriously enough, and that goes right up to Joe Biden, who thought that he could concentrate on China and the threat that the United States now feels that China poses to both the United States and the West, and leave Russia, regional power, to the Europeans. Administrațiile americane succesive au luat ochii de la minge când a venit vorba de Putin, când a venit vorba de Rusia. L-au judecat greșit și nu au luat suficient de în serios amenințarea pe care acesta o reprezenta. Și asta până la Joe Biden, care a crezut că se poate concentra pe China și pe amenințarea pe care Statele Unite o consideră acum că China o reprezintă atât pentru Statele Unite cât și pentru Occident și să lase Rusia în seama europenilor. But this was also true under Trump, although he, despite his reputation, supported more sanctions against Russia than anyone else, but also of Barack Obama, who dismissed Russia as a regional power, which was a slight that I think Putin neither forgot nor forgave. And I don't think that anybody is looking at this situation now and is saying that Russia is just a regional power. Dar acest lucru a fost valabil și în timpul lui Trump, deși acesta, în ciuda reputației sale, a susținut mai multe sancțiuni împotriva Rusiei decât oricine altcineva. Dar și a lui Barack Obama, care a respins Rusia ca putere regională, ceea ce a fost o ofensă pe care cred că Putin nu a uitat-o și nu a iertat-o. Și nu cred că cineva se uită acum la această situație și spune că Putin este doar o putere regională. Too little, too late. Prea puțin și prea târziu. Hitler had his Mussolini. Hitler a avut pe Mussolini. Mussolini was dangerous. Mussolini era periculos. He was a little less unhinged, at least at the beginning. Era mai puțin necontrolat, cel puțin la început. But the focus of many countries and the United States on China Dar concentrarea multor țări și a Statelor Unite pe China, too often the dismissal of Russia, și adesea ignorarea Rusiei, problemei Rusiei, thinking they could throw it some scraps and keep them happy, gândind că ei pot să le arunce niște frimituri și să-i țină fericiți, was a mistake. a fost o greșeală. But there's one person who saw Putin for what he was. Dar
Există o persoană pe care l-a văzut pe And Putin who is that? ca Want to make the ceea ce point era before we close? cu adevărat. Și cine este acea persoană? That external events going correctly Aceste evenimente externe desfășurându-se corect, we should be in Hillary Clinton's second term. dacă s-ar fi desfășurat corect, ar trebui să fim în al doilea mandat al lui Hillary Clinton. And that is significant. Și asta este semnificativ. What was the issue in 2016? Care era problema în 2016? Why did Putin really not want her to win? De ce își dorea Putin ca Hillary Clinton să nu câștige? Could say they hated each other, Poți să spui că se urau unul pe celălalt, but she saw Putin for what he was, dar ea l-a văzut pe Putin așa cum era, în realitate, and she said so. și a spus asta. So the two did not get along. Deci cei doi nu s-au înțeles. She saw him for what he was to a degree that neither Obama or Biden were able to do. Ea l-a văzut așa cum era într-o măsură în care nici Obama, nici Biden nu au putut să vadă. Putting a quote in the translation forum, it's not in the notes. It indicates Putin's disdain for Hillary Clinton. Indică disprețul lui Putin asupra lui Hillary Clinton. But also another underlying issue that he definitely has. Și alte probleme pe dedesubt pe care le are cu siguranță. It's better not to argue with women, Putin began on a high note. But Miss Clinton has never been too graceful in her statements. Este mai bine să nu încep certuri cu femei, a spus Putin, așa în glumă poate, dar doamna Clinton n-a fost întotdeauna Nice that he foarte expects women to be graceful. grațioasă în afirmațiile ei. Dar el se așteaptă ca femeile să fie grațioase. Still, we always met afterwards and had cordial conversations at various international events. I think even in this case, we could reach an agreement. Cu toate acestea, ne-am întâlnit întotdeauna după aceea și am avut întâlniri cordiale la diferite, conversații cordiale la diferite evenimente internaționale și cred că și în acest When caz am people putut push să ajungem la boundaries un too far, it's not because they are acord. strong, but because they are weak. But maybe weakness is not the worst quality for a woman. Când oamenii împing granițele prea departe, nu este pentru că sunt puternici și pentru că sunt slabi, dar poate că slăbiciunea nu este cea mai rea calitate pentru o femeie. Even Panium. Chiar și Panium, Even the war between the King of the North and the King of the South chiar și războiul dintre împăratul Nordului și împăratul Sudului is wound around gender. se duce în jurul genului. Obama could not confront him Obama nu putea să-l confrunte. for very different reasons. Trump could not confront him. Pentru motive foarte diferite, Trump nu a putut să-l confrunte. Biden wasted the first 8 months of his presidency. Biden a irosit primele 8 luni ale președinției sale, Clinton could have. însă Clinton putea să facă asta. She saw him for what he was, Ea l-a văzut așa cum era în realitate, for what he had to prove. Prin ceea ce își dorea să dovedească. Even when he deliberately intimidated Angela Merkel, Chiar și atunci când a intimidat-o în mod intenționat pe Angela Merkel, she said, I understand why he had to do that, ea spune, înțeleg de ce a încercat să facă asta,
He has to prove he's a man. El trebuie să dovedească că e un bărbat. Russia has nothing. Rusia nu are nimic. No successful politics or economy. Nu are nicio economie de succes sau o politică de All succes. they have is this. Tot ce au este aceasta. But for all the weakness that he thought Clinton had, Dar pentru toată slăbiciunea pe care el credea că o are in 2016, he was afraid to face her. în 2016 era teamă de ea. He was afraid of her winning that presidency. Era teamă ca nu cumva să câștige acea președinție. So he derails the United States in the process. Așa că el deraiază Statele Unite în acest proces and helps the United States elect a president just like him. și ajută Statele Unite să aleagă un președinte exact ca el. I want to close on a quote Vreau să închei cu un citat by Ekaterina Kodrakadze. de Ecaterina Cotricadze. She was a news anchor for TV Rain in Russia. Ea a fost o prezentatoare de știri la TV Rain în Rusia. She says, but now Vladimir Putin has this full disclosure. There is no trying to show himself to the world as a person who may be interested in democracy, as a person who still has some kind of interest in freedom in Russia, as a person who can still be flexible in some ways. There is no flexibility at all. This is the end of the Russia we have known before. This is the end of everything that we were used to. This person, Vladimir Putin, has decided to kill everything, to destroy everything that was free and independent in Russian Federation. It was not a democracy before, we know that of course, but now this is not Russia anymore. Dar acum Vladimir Putin are această dezvăluire completă. Nu mai încearcă să se arate lumii ca o persoană care poate fi interesată de democrație, ca o persoană care încă mai are un fel de interes pentru libertățile din Rusia, ca o persoană care încă mai poate fi flexibilă în anumite privințe. Nu există deloc flexibilitate. Acesta este sfârșitul Rusiei pe care am cunoscut-o înainte. Acesta este sfârșitul a tot cu ce eram obișnuiți. Această persoană, Vladimir Putin, a decis să ucidă totul, să distrugă tot ceea ce era liber și independent în Federația Rusă. Nu a fost o democrație înainte, știm asta, desigur, dar acum aceasta nu mai este Rusia. So there's a lot more to say about 2021. Mai sunt multe de spus despre 2021. This is only one subject. Acesta este doar un subiect, But without going into information overload, dar fără să mergem într-o supraîncărcare de informații. what brought about Vladimir Putin's full disclosure Ceea ce a dus la revelarea completă a caracterului Vladimir Putin was particularly the first phase, the build-up to the conflict. a fost în primul rând prima fază, pregătirea pentru conflict. And it was Zelensky that kicked first. Și Zelensky a fost cel care a lovit primul. I wanted us to see that, Vreau să vedeți acest lucru, of the internal actions in Ukraine that were angering Putin. acțiunile interne din Ucraina care îl făceau furios pe Putin, For our minds, positive ones. în mintea noastră pozitive, Generally not for a Russian mind. dar în general nu pentru o minte rusească. It's part of this attack on a Russian way of life. Este o parte din acest atac asupra modului de viață rusesc. Then I want us to see how it centers on information, Apoi vreau să vedeți cum se centrează pe informații, particularly Russian propaganda channeled through Ukraine.
în mod deosebit prin canalele de propagandă rusești în Ucraina, then I wanted us to again just think about 2016 and what should have been. apoi vreau din nou să ne uităm la 2016 și ce ar fi trebuit să se întâmple. The errors of the United States. Erorile Statelor Unite. We'll pick this up when we meet again. Vom continua atunci când ne reîntâlnim. If you kneel with me, we'll close in prayer. Haideți să îngenunchem și să ne rugăm. Dear Lord, Dragul nostru Părinte, we see how what you prophesied vedem cu ceea ce Tu ai profetizat has come to pass s-a întâmplat and continues to. și continuă să se întâmple. We see this conflict laid out in Daniel 11, Vedem acest conflict care se petrece în Daniel 11, embedded in Daniel 8. care se petrece în Daniel 8. We know the final end, Știm even if it's through a glass darkly. sfârșitul final. When it comes to the external, you haven't left us Când vine vorba completely blind. Când vine vorba despre ce se întâmplă în extern, Tu nu ai lăsat în întuneric. How much more have you given us the ability to see the internal? Cu atât mai mult ne-ai dat capacitatea să vedem internul. How much more important has that been? Cu atât mai important a fost acest lucru. The spiritual, Spiritualul. the great controversy. Marea luptă. Two messages, two conflicting streams, Două mesaje, două surse conflictuale. two conflicting definitions of government. Două definiții conflictuale ale guvernului. From heaven 6,000 years ago Din cer cu 6.000 de ani în urmă, to the glorious land now. la țara glorioasă de acum. As we see through this camp meeting's presentations, Pe măsură ce vedem prezentările din această tabără and through the meetings yet to come, și prin întâlnirile care urmează să vină, I pray that we will learn to trust you, cer ca să învățăm să how you have taught us of the external, să avem încredere în Tine, cum ne-ai învățat despre extern but even more so și chiar și mai mult, as you guide our spiritual steps, pe măsură ce ne conduci pașii spirituali, the personal decisions that we make, deciziile personale pe care le facem, that are political, care sunt politice, that do choose one of those streams, care aleg unul dintre aceste surse. we'll also trust you here De asemenea, avem încredere în Tine aici, as you have internally guided this movement. așa cum ne-ai ghidat în mod intern această mișcare. Bring us closer into unity. Adu-ne mai aproape în unitate. I pray this in Jesus' name. Mă rog aceasta în numele lui Isus. Amen. Amin. Thank you, everyone. Good week.